Salutare, dragi tovarăși, sau bună dimineața, dragi tovarăși, că acum este 8 și jumătate dimineața când filmez, se vede că muncesc din greu la canalul ăsta, filmez în fiecare dimineață și fac spam de videoclipuri, bun. Da, data trecută l-am eliberat pe Michael, i-am luat și o jachetă nouă, i-am cumpărat și așa, și îmi zicea parcă pe tab sau... Deci, zice să țin pe tab. Nu știu, deci... Tot nu înțeleg cum naiba. Deci îmi ziceați când sunt așa două arme, să dau pe tab. Da, nu. Că știți că am cuțit aici și... Sau pe Q și E. Nu mai știu ce mi-a spus. Deci pe tab nu merge așa să schimb. Mai scrieți-mi în comentarii că sunt cam inapt, se pare. Și cred că mai am vreo două clipuri filmate GTA. Bun, am luat mașina asta sau asta o fi mașina lui Michael, nici nu știu. Ok, nu asta, nu asta, nu asta. Azi de încotro să mergem. Care e cea mai apropiată misiune? Aceasta. Asta e enter. Așa. Hai cu waypoint-ul. Bagă-mă așa de el pe... S-a adus, dracu. Gata, l-am dilit pe ăla. L-am dilit de-l, dracu. Ok, să plecăm de aici, din ce cartierul măciuciu fi acesta. Aoleu, cât îmi place. Nu știu de am fost săptămâna trecută. Nu. Mint, acum două săptămâni. Chiar fix acum două săptămâni când filmez asta. Eram în București. Bă, și nu era un trafic ziua. Am pune ora... Aici așa era un trafic acolo, ai de cap. Cel mai aglomerat oraș în Europa este București, în caz că nu știți. Nu Londra, nu Moscova, care Moscova, chit că face parte din Rusia, știți că Rusia se întinde și în Europa, nu doar în Asia. Ai de capul meu. Deci cel mai aglomerat oraș în Europa este București, deși este al 6-lea, al 7-lea, ca mărime, nu foarte mare. Nu sunt alte orașe precum Manchester sau... Bun, direct ne focusează pe curul ăsta. Poate ea prime strike. Asta e că e ceva public agenda asta, dacă știți. All of you. I'm on a run. Seem a little upset. I could still run you into the fucking ground. Okay. Hey, slab, boy, asta I played high school football, all right, sweetheart. Înțeleg că na, mușchi cu flash astea, dar totuși. Whatever. Just don't have a coronary. Let's go. Joc, trebuie să fug după asta, ok. Fugi, Michael. Okay, ma'am, boobs, race you to the beach. I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. It's running. How much gear do you need? Just give up. You're overcompensating. Hai că am trișat, am sărit peste gardul ăla. Ia cucu. Trebuie să mă întorc cu asta în alergat, fain. You make me feel well adjusted. Run on the road. Take that traffic head on. Yeah, I could have guessed you were one of those. That space is yours. Own it. Drop dead. Ok, Michael, du-te, du-te, du-te pe scări. Că e și asta în spatele nostru acum. Ce dracu, ne-a și ajuns din urmă? Don't touch me! I can hear you wheezing! He still thinks he's a quarterback! Na, na. Mă, tu știu cum fuge pe scări. You have such a joy for life! Ok, here we go, left push! Come on! Ce naiba, mor eu. But you give me hope. I own you. My strength is right near here if you want to work through some of that shit. Yeah, because you're a what? Hai că nu mor eu. Hai că nu mor. Hai că nu mor. Mission failed. Bine că trebuie să ne împiedicăm. The race was lost. Dar cum pui mei, frate? Deci la cât am fugit, am început să-mi scade și aici pe U. Retry, dăm retry atunci. Ok, ma'am, boobs, race you to the beach. I don't know who I'm more embarrassed for. You're not exactly dressed for cardio. It's running. How much gear do you need? The failed shot. Nu văd că mai scade lor ăsta și pe U, hai să... Opresc un pic să-și treagă răsuflarea sau nu știu. Nu înțeleg cum dracului să fac să nu mai scadul ăsta și pe eu. Am fugit prea mult sau abar n-am.
You and my wife should hang out. Da, cap. Da, misiune într-un joc în care înveți cum să devii un gangster, trebuie să alergi cu o femeie, să faci aerobic. Să încerc atunci să sar pe scări. Ok, hai că m-am oprit și nu mai scade și voi bine. O să înceapă să-mi scadă acum. Gata, hai că o fac de data asta. Ok, here we go, last push. Come on, flick the switch, Marianne, let's go left. I thought I had issues, but you, you give me hope. I own you. My shrink's office is right near here if you want to. Bă, deci dacă nu mor acum, e perfect. Dar cred că l-a luat inima pe ăsta la cât a alergat. Hai, mă, inimă proastă. Gata, mă, la fix. Not too shabby, huh? You can have that one on me. I never got out of second gear. I already did it 10k today. Yeah, whatever gets you through it. Oh, my chest. Fuck me. Screw you. You're lucky I'm tapering for a try. Ok. Misiune făcută. De capul meu, a trebuit să alerg după o nebună. Ok, hai să mă duc atunci unde mi-am lăsat mașina. Nu știu pe unde căcat-o-i fi lăsat-o. Asta-i mă, că iau alta din parcare de aici. Să mă luau McDonald's ceva să mai iau HP. Oh, I'm sorry. Uite, aia roșie, pe-aia o iau. Ah, stai mă, că aici un motor, bun. Hai să vedem încotro să mai facem misiune. Am făcut aici. Și la el. Hai să o facem și pe asta. Poate ai dat de ceva loc de halit prin față. Ce aici de jucat tenis văd. Sau trebuie să dorm ca să-i fac lusta și pe o habar n-am. Dar totuși nu trebuie să-mi arate gen ca în San Andreas pe unde-i pizzerie, pe unde-i... Din ăla să-mi fac HP-ul. Adică, na, zic și eu. Bun, hai că greșeam și banda de mers, hai să vedem cum ne descurcăm cu motorul ăsta, hai că avem ceva viteză, văd, am intrat și aici în tunel, aș putea să încep acum să trag oameni, dar mi-e vreo mașină cu pulțe pe aici și belesc carasu. Ok. Du-te, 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 hai că mai avem acum încă o milă, kilometri, deci nu știu cu neaba, de ce m-am... Uitați și voi pe asta. O să omor pe aia, ok. Dar bine că intri mine, ok, mișto cum atârnă ăla sau aia, ce-o fie acolo. Dar trag în acea ființă și nu moare, nu-și ia damage, nu e corect. Dacă încep deja să vorbesc precum dirigintel meu, tot așa zici că am întrebat pe parcă aș avea Johannes mod activated. Bă, de se pare că Michael ăsta e bătrân ceva, are vreo 40-50 de ani de durea inima și tot scădea și pe ochi. Dar chiar, bă, e posibil să mor de la alergat, așa, adică cred că leșin tu sau nu știu. Nu. Sau, nu știu dacă e posibil să mor de la alergat. Poate de la alergare foarte mult, dar aici n-a părut foarte mult, dar bine, un joc, totuși nu e realitate. Dacă era în locul meu, leșinam după 150 de metri. Nu-s bun la alergat, obosesc foarte repede. Mai ales când e de întrecere ceva. Primii 50 de metri, bag viteză așa că, na. Aolo, ce-am dat cu capul acolo. Fac viteză că am picioarele mari și fac pasul rapid. Fac mai repede metru decât unul cu picioarele mai scurte, înțelegeți voi. Dacă este că obosez repede, nu știu, este eu prea greu, habar n-am. Ăsta nu vindea droguri. Și l-a drogat pe Trevor. Odată. Excuse me, sir, can I talk to you for a second? What the fuck are you talking about? Ce scrie acesta aici? Straight to heaven. That this state makes illegal. Yeah.
This is what I'm talking about. I don't give a fuck about refund. No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works... Și ne-am drogat, se pare. Ce dracu, vedem extraterestri? Ok, noi tragem cu mitraliera în extraterestri, atât de rău ne-a drogat marijuana asta. Dar chestia asta am văzut-o la Trevor odată, a jucat cineva cu Trevor, nu cu Michael. Cine știe, probabil că o apărea pe la mai mulți asta. Dacă îmi crește skill-ul, îmi atrage cu arma. Doamne, ce efect are marihuana asta. Ai vedea nici că tragi cu mitraliera după extraterestri, frumos. Are we finished yet? Any more of you freaks out there? Oh. Oh shit. Oh, feel so good. Încep să mă revin. The liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. What just happened? What are you talking about? We discussed globalization, the state. Stay the fuck away from me. But it's a good cause. Misiune făcută, motorul ăla nu mai e pe aici. Bun, am făcut și o misiune secundară. Legalizați marijuana. Deci dacă asta se întâmplă, dacă fumați marijuana, lăsați-o dracu decât să începeți să visați după aia pe Iisus cum călărește un unicorn. Mai bine lăsați-o dracu și beți o bere, ceva, că nu ajungeți în halul ăsta. Deci tu dă-te mă jos din mașină. Ce automobil e ăsta? Barna, ce căcat. M-au luat și poliția, frumos. S-au atras în mine. A, poliție în spate. Căca mai să mă căr. Ei sunt și pe lângă ei, pe lângă polițiști. Am și două stele. Era rai dracului. A, și scăpam de ei acum. Ok. Acum a dreapta. Din nou dreapta. Du-te în față atunci. Și mă ascund la frizerie acolo. Părea ușor, dar trebuie să fii foarte atent la cu sistemul ăsta de scăpat de poliție. Hai să intru în frizeria asta aici, să-mi schimb și un pic look-ul, să arăt mai fashion. I think I hear siren. I can't serve you. Gata, am scăpat de poliție, mai bine. Ne-am parcat. Uite acolo. Ok, dă mașina asta și hai să mergem și acolo. Na, că am făcut și misiunile secundare cu... A, stai mă, uite, alta mai șmecher acolo. Bun, am dărâmat și coșul de gunoi și un stâlp. Dar copacii tot nu poți să-i dărâmi în GTA, nu? Între timp, hai să setez aici, să mă duc aici. Apoc la Michael, la Michel, în fine. La Mihai, Mihailescu, nu știu, Michael.
Michael e pentru Mihai în engleză, nu? You know how much this car costs? Cum de Ion și John, John și Ionuț, în fine. Te mă la o parte tu. Dacă ce să mă bag printre chestiile astea pe aici, poc, lovi și banca asta. Hai, urcă, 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 ceva loc de jucat tenis pe aici, văd. Ia mă, mai pot să împing mașina, sunt curios, ca în San Andreas sau în GTA 4. Nu știu dacă mergea și GTA 4 să împingi mașina. Mergea așa în ea. Ok. This Michael safe house, you can save, la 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 la. Asta e mașina lui Michael, să înțeleg, azi, deci misiune n-o da. Hai că-s curios ce se întâmplă. A, trece așa o noapte. Casa asta zici că e de Sims. Why the fuck not? He is not staying the night. He's a bomb. I don't know. Oh, se tot ceartă muirele la el acolo. Ăsta e lejer, ia uitați-l. Ah. Cămașă cu maieu, pantaloni scurți de stofă. Papuși din ăștia de fițe. Trabuc, ochelari și bengoși. Îl doare în cur pe ăsta de viață, ia. Samsung Galaxy S 6, cred că o fi ăla, nu știu. Dire muzică cu copyright. Frumos. We're taking my wife's car. Hey, Jim. I'm going for a drink with... Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway! It's been stolen! Jimmy este fisul. All right, then. Change of plans. My darling boy is in trouble. Hey, I'll help you out. Nimă cu veni și ăsta. Deci facem misiune cu amândoi, să înțeleg. Ok. Mașina e tot acolo. Lesson number one. Don't ever have kids. Hey, man, look. If I had kids, I don't think no parenting issues would arise over who had boat privileges and who don't. Shit, motherfuckers would be lucky to sit in a bathtub. Shit, things that desperate, huh? Nah, but, you know, shit, I was making a point. Pathologizing self-deprecation. I know it well. Yeah, man, but shit, where the boat at? Little shit's been hijacked. It's somewhere on the Western Highway. Man, ain't you worried? About my boat? Yeah, I am. But you can always buy another boat. Yeah, tell my accountant that. Man, you can always get credit for one. But have you come repo it? No, thank you. All right, homie. I ain't your homie. I'm someone you want to impress. Hai că nu s-a atent la ce vorbesc, 50% dintre eu mă țin aici de drumul ăsta al meu. Du-te, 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 du-te. I can still teach you a thing or two. Maybe help you open the door to all the joys that boat-related parenting issues entail. Hai că aici, în față, deci. Oh, there, there, there it is. That's my boat. Serios, i-a furat iahtul. Yeah, well, we'll catch him. Deci cam atât de bogat este Michael ăsta, are iaht, are, haide, prea un jos nu meu atât de bogat. We got a plan? Sure. Once I get us up close, you're the boarding party. Parcă am fi acum la ultima misiune în San Andreas. Este un de trebuia să-mi prindem pe ăla, pe... Oh yeah, man, fine. Just fucking fine. So you thought of everything, right? Well, you said you wanted to learn the... Trebuia să-l ajutăm pe ăla să... Shit, shit, shit. Ah, crap. Ah, this is gonna kill me. Oh my god. Throw him overboard. The fuck are you doing? Acela jos. Oh, easy with those bricks. Cum ăsta ce face? Îl... Hey, hey! Over here! Hey! Shoot this motherfucker in the face already! Get away from him! Ăla-i mă! Okay! Now go find Jimmy! Dad? He
dealership. Yeah, and it's a long story, bro. Jimmy! No, no, no! Kid, watch out for the boom! Fuck! Hold on! Dad! Help! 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 Hai, bă, du-te, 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 du-te. Îl pierdem. Am bagă viteză, Michael. Ăla-i, mă, l-am prins. Să-l iau și pe ăsta. Opa. Bine că sunt third person, că altfel nu mai puteam să văd. Stay with me. Ah, my fucking boat! Hey, it's just a thing. At least you still got a son. Hey, it's a chop shop back there, dog. You drivers there? We can get the ride. Mașina reparat sau îl duc acasă? Bă, bine că am recuperat pruncul măcar. Dacă nu și barca aia, am puii mei. Bă, dar era dita mai iahtul să-mi bag picioarele. Dă-l recu de copil că nu-i făceau rinichii lui. Ambi rinic și ficat și... testicule și plămâni și orice cât făcea iahtul ăla să dea naiba. Bine, glumesc acum, normal că ce dracu pentru un iaht îți vinzi copilul, dă-l recu de iaht. E fitul, ai muncit, n-ați băgat mătărânganul ăsta. It's not, but it's partly your fault. I mean, I just want to impress you. By selling my books to gangbangers? That's how you tried, right? I know it sounds dumb when you put it like that, but all you do is daydream or get angry. I love you, Jimmy, but you're an asshole. And right now, my boat disappeared over the horizon. That's all I can see. Gaură de curu, găoasă, Franklin, do you do me a favor and give this kid a ride home after they fix asshole this thing? I want to headbutt the road in peace. Oh, great! Leave me with the home invader! Hai că a început să jive vine și mașina asta. Dad! Enough, all right? Enough! Hey, Franklin, can you call me a cab? No problem. This the exit, bro. Hey, I need a cab as soon as you can send one. Los Santos Customs, by the airport. Alright, thanks. Păi atunci îl ducem pe ăsta acasă și încheiem, că... sau să fac și misiunea cu Franklin, că nu știu, m-am descurcat destul de repede la misiunile astea. Da, bine, jocul ăsta cred că are la o poveste atât de lungă câteva sute de ore de gameplay, are sigur, dacă te apuci să faci tot și mai dai și failuri. Dar știu că parcă de vreo 3 ori, dacă eșezi, poți să dai skip la misiune și asta mi se pare foarte mișto. Față de GTA 4, când misiunea aia ultima era cancer, un puii mei, deci n-am avut problemă. L-am prins, i-am fugărit pe aia, i-am omorât pe toți. Da, nu mă pune să pilotez, mâncați ăștia talentul tău. Nu suport să pilotez. Mai bine mă pui să, nu știu, orice într-un joc. Îmi dai barcă, îmi dai mașină, curse, orice, dar nu mă pune să pilotez, că-i... Tai de capul. Nici ca șofer nu sunt bun în jocul, dacă pilot, vă dați seama, îmi pui mei. Când m-am chinuit să filmez atunci ultima misiune în GTA 4. Bă, și chiar mă descurcasem bine, adică am și vorbit ca lumea, nu eram tăcut, eram și concentrat, nu mă făceam de căcă și când a venit momentul să pilotez, am dus dracu. Ei, duce mașina reparată acum să... Auto repairs, ok. Yeah, it should be cool. So you sure you're good? Yeah, I got this. Ooh, I'm gonna come up front. Get out and walk around. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. It's all good, though, man. You go and get your head right, all right? Deci taxiul cu E. Thanks for today, appreciate it. You stop back out to the house, we'll talk. You see?
So, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. Come on, man. Let's trick this whip, homie. Ok. Păi două Santos, că asta mă ajută așa, ok. Și acum îi facem mașina lui Michael? Ok. Asta e mecanicul, să înțeleg. Hai să o reparăm atunci. Let's do it, bro. Mama wants a spoiler. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you talk. Repair vehicle free. Recondition. Sweet. Ooh, mama ain't gonna recognize this bitch. Și asta ce n-ai, băi? Street break. Oh, ce n-ai, băi, schimbă? That's where it's at. Nu văd ce căca schimbă. Gonna give this lady some curves? Nici să n-aud. Put some roids in its bloodstream. Juice it. Bar așa. I almost ain't gonna be embarrassed to borrow this thing. Așa. LS custom style. My mama's car had almost as much work as my mom. E claxoane. Toy boy's gone. Flash my mama in this one. Ăsta așa-l punem, claxonul ăsta. Lumini. Wagon gonna be sick, homie. Neoane. Ooh, mama ain't gonna recognize this bitch. Așa. Oh shit. Blade. That's where it's at. Așa. Mom was never that hot on the red, homie. I almost ain't gonna be embarrassed to borrow this thing. Bara din asta. Spoiler. My mom's car had almost as much work as my mom. Așa. Get the rims all up in this motherfucker. Să fie un pic mai joasă. Power equals pussy. Or maybe turbo. Like penis. And my mom's wait till that kicks in. Roțile. Let's get some sick ass rims. Windows can never be too dark, yo. Atât. Gata, ne-am făcut și te-am mai bolidu. Hai să ducem mașina asta de aici. Auză numai cum face. Hai măcar arată șmecheră. I'm gonna take you home now. It's Franklin, right? Yeah, Franklin. All the credit for our guy. The home invader. You know what? Call me what you like, man. Yeah, I mean... Sure. Jimmy, ain't it? Or James? Jimmy. Or just like... Jizzle? Nah, man. I'll just stick with Jimmy, homie. Jimmy. So, what's the deal, man? Huh? Jimmy, copilul plângăcios din Edecedi. I see you at the dealership. Zipa ala. Sara! Aolea, cât m-am uitat la Edecedi când eram mic. Ce mi-a plăcut desenul ăla și îmi place continuare. Tot Edecedi rămâne basa, ce... Bine, n-am văzut desene și mai vechi, gen Dragon Ball sau ce mai era. Viață, lui mai era cumva. Nu știu dacă o fi mai șmechere ca Edecedi, nu le-am văzut, deci nu zic nimic. Ce am zis în Dragon Ball era o grămadă de glume cu tentă sexuală. Seems okay to me. Da, cine știe. Shit, he saved your ass. N-am văzut, nu zic nimic. Nah, man. Well, maybe we good together, you know? Like, maybe we can get shit done we couldn't do separate. If it keeps him out of the house, that's cool by me. Yeah, well, we'll see. Look, I'm sorry my dad lost you your job. It's hard out there. Tough. I mean, I'm employment... Hey! I'm employmentally challenged at the moment. Oh, you got fired, dude. Damn, that's rough. Not fired as such. I didn't get a job. I've been there, homie. You've been putting them resumes out there, but no one's hiring, huh? No, I didn't get a job. I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear. Hey, you play Right to Slaughter? Nah, not since the first couple. Okay. Ne rămas mașina asta parcată aici. Și fața garajului. Of, tu ingură.
Ah, fine. Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like, shop it, you know? Play darts or get our drink on. Strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man, but Hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, all right? All right, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Jmeche Franklin ăsta bun. Contacte-ne aici pe Michael, pe Jimmy și nu mai știu așa. Păi atunci încheiem aici că ajunge cât am jucat. Încheie ce episodul. Ce bine este întins. Cam atât, vechea poveste. Dați câte un cap în gură butoanelor de mai jos. Și cam atât. Până data viitoare, ciao les.